Da. Da. Ți l-am pus în comandă. Da. Uite-te să vezi. Sună-mă. Bine. Ceau. Deci stă pe 2 ăla până, dacă vreți să meargă până dimineața, stă pe 2 ăla să nu. Păi da, dar mai devreme nici nu s-a resetat. Da. 1. Bun, o să-l trimit pe domnul. Na bine. Ceau. Deci în hârie asta așa, zice. Pompa, da, da, da. Gata sau... Păducă.